Doctore, uite, ne-a întrebat o persoană cum poate să facă diferența între wheezing și alte sunete respiratorii obișnuite de la copii. Wheezing-ul sau șuieratul dat de afecțiunile respiratorii de tip bronșiolită, wheezing recurent sau ast, are un sunet foarte caracteristic. E un sunet care nu prea îl poți confunda cu altceva, numai că este destul de greu de descris. Așa cum îi spune și numele, este ca un șuierat, ca o trecere a aerului printr-o țeavă foarte subțire, printr-un orificiu subțire. Și odată auzit acest sunet, va fi foarte ușor de identificat.